S-a deschis meeting în București și eu mi-am luat niște burgeri de la ei. Mi-am luat Feta King, burger cu feta, n-ați văzut. Un burger ceva, al doilea burger ceva și cartofi ceva. Am uitat să-mi iau sos. Băgăm și Meat Inc. din Cluj s-a deschis și în București. Puteți face comandă doar pe Glovo. Ce credeți? Meniul ăsta, 2 burgeri și 2 cartofi, 74 de lei. 2 smash burger și 2 cartofi la 74 de lei, de la 150 de lei redus pe Glovo. Acum intrați. Vreau să încerc și eu burgerul ăsta, feta, Burger King. Feta King cu feta, cum ar veni. Pâine de asta așa, nu știu pâine asta, cu feta și cu burger. Ia să vedem. E pâinica asta cu măsline, cu feta, cu brânză și cu vită de asta, smash, mamă. Aveți și cartofii puși așa frumos într-o cutiuță de asta. Și avem și burgerul acesta. Ia să vedem cum arată. Momentul adevărului. Wow. Ia să băgăm unde ăsta frumos așa. Am mâncat și la Cluj meeting de ăsta și mă bucur că a venit și la București. Burger foarte buni. Bă, și la 74 de lei, stai mai multe de aici. La 74 de lei să-ți iei 2 burgeri smash de ăsta, dublu smash și cu cartofi prăjiți. Combinația mâncare.